Ce credeți? Am ieșit și am și aici preventivul Smiley. Nici nu mai vine să zâmbesc că câți bani trebuie să dau. Să înceapă renovarea, ca să zic așa. Hai! Deci nu mai înțeleg nimic. În 27 martie, mamă, ce e pe geamul ăsta la camion aici, dacă nu l-am mai folosit. Am ajuns să dau drumul la Webasto, mâncava-și gura voastră. În Italia, nu în altă țară, cât poate să fie de frig. Hai să-l pornim. A nins ieri la Ravenna, la Forlì, la Cesena. Primul nu mai spun că pe Brennero peste tot a nins. Și e un frig și un curent, cred că simțiți și voi vântul. 4 grade sunt la ora asta, este 7 fără 1 minute și sunt 4 grade. Au, ce frumos să vede soarele pe spate așa, uite. Ce-mi place! Bună dimineața, oameni dragi! Începem ziua de muncă cu voie bună și un pic de nervi că este foarte frig, dar asta se încălzește imediat, în câteva ore se încălzește. Astăzi vă iau la muncă, după amiază am să încep un proces care sunt ani de zile că trebuia să-l încep și am tot omis, dar a sosit momentul că nu mai pot să amân. Așa că stați aproape până de seară să vedeți despre ce este vorba, că mulți oameni prin comentarii m-au și criticat pentru chestia asta și a venit momentul să rectific. Dar până atunci, hai să înceapă treaba. Gata trupa, cu soarele pe față, mergem la treabă. Astăzi am de descărcat geamuri în zona Bologna. Am început așa la muncă să vă duc Milano, Bergamo, colinele Piacentine. Acum vă duc pe Emilia aici, Emilia Romagna, vă duc pe Bologna. Am o descărcare la... Unde sunt, mă, documentele astea, că nici nu mai țiu minte. Că mi-a încărcat altcineva camionul aseară. Nici nu știu care, cum e marfa, dar le dezlușesc eu acolo la fața locului. Și că eu am fost plecat cu ăla albastru ieri. Trebuie să descarc la Castello di Serravalle, Bologna. Acum zice că e o sticlă de descărcat la mână și trebuie să văd pe care suport din ăla, cavalet, cum îi spune aici în Italia, este. Și după care mai am o descărcare la Calderara di Reno, tot la Bologna, aproape acolo una de alta. Dar văd că e cam înorat așa către Bologna aici. La noi era soare de... îți scotea ochii, aici la Bologna e cam înorat. Și referitor la frigul care vă spuneam că, vai de capul meu, nu știu ce se întâmplă. Ăștia ne spun că e încălzire globală și noi aici dimineața era 4 grade, 27, cât suntem astăzi? 27 sau 28? 27 martie, că nici nu mai știu în ce zi suntem. 4 grade în Italia, la câmpie, da? În nord. Frig. Și ăștia ne omoară pe noi cu încălzirea globală. Unde vă încălzire globală? Încălzire globală o faceți voi cu rachetele și cu războaiele și cu producția de arme nucleare și cu toate porcăriile, că nu mai zic nimic, că iar mi-aduc aminte, că iar mă repet că da, asta e, face parte din viața de zi cu zi, că trăim timpuri de război. Îmi place că traficul este domol, să știți că în Italia s-a redus numărul accidentelor cu 50% de când s-a scumpit motorina. Și la timpul ăsta acum era plin de rulote din astea. Foarte puține sunt, să știți, de străini. Foarte, foarte puține față de anii trecuți, care era plin de ei. Mai ales că mai e, cât mai e, o săptămână și vine Paștele italian, Paștele catolic, nu italian. E destul de vizibil că nu circulă, nu mai pleacă atât de mult lumea în vacanță acum de primăvară. Din cauza scumpirilor, a combustibilor, a toate cele. De obicei acum era perioada nemților, olandezilor, belgienilor, toată zona aia de nord a Europei, care veneau către Italia aici în vacanță. Dar oamenii se uită la buzunar și țin de economii. Că nu mai e timp de făcut
figuri și talente, că nu știi ce se întâmplă mâine. E ceva, totul e imprevizibil. De la pandemie încoa s-a schimbat totul, s-a dat totul peste cap. Războaie, pandemii, restricții peste restricții, condiții peste condiții, taxe peste taxe, scumpiri peste scumpiri. Nu știm unde, nu știu unde o să ajungem, dar se anunță greu. Ascultați aici istorie telefonică cu cei de unde trebuie să ajung să descarc. Îl sun și spun: bună ziua, sunt șoferul care trebuie să vă aduc un geam, o sticlă. Zic, adresa care o aveți aici scrisă pe foaie, pe document, nu o găsesc nici pe Google, nici pe Google Maps, nici pe... Zic, în internet nu se găsește, nici pe navigator nu mi-o dă de niciun fel. Ei mi-au scris aici Via del Comercio, numărul 104, Castello di Serravalle, Bologna. Nu-mi dă nimic. Îmi dă orașul Castello di Serravalle, dar nu-mi dă nimic. Până la urmă bag firma, cum se numește firma lor, Metro Infisi, și mi-o dă undeva la Castelletto, adică undeva mai jos un pic, vreo 7, 8, 10 km de Castello di Serravalle, și îl întreb până la urmă: unde ți-aduc geamul? Ți-l aduc la Castello di Serravalle ori la Castelletto? Păi nu contează. Băi, omule, nu contează. Tu spune că eu nu stau să bănănăi la stânga, la dreapta, pe aici, să te găsesc pe tine, să mă duc 10 în sus, 10 în jos pentru nimic, 10 km în sus și în jos, aiure așa, să consum motorină. Zic, vin la unde îmi dă aici pe internet, la Castelletto. Da, vino aici, că nu e nicio problemă, nu contează unde descarci. Așa ceva doar în Italia întâlnești. V-am mai povestit că aici e greu cu numărul la poartă, cu să-i găsești pe internet, pe navigator, pe Google Maps, e jale. Dar eu mă întreb cum fac ei afaceri în modul ăsta așa, cu gândirea asta lor, cu creierul ăsta lor. Eu nu înțeleg cum le merg afacerile, cum reușesc. Dar bine, ăștia mare parte sunt conduși de contabil, de comercialista, cum spun ei în Italia. Că dacă n-ar fi contabilul, n-ar fi bun de nimic la gândirea lor și la modul lor de exprimare. Câți kilometri mai am? Mai am 6 kilometri. Aici, Colli Bolognesi, zona produzione vini, zona de produs care produce vinuri. N-am fost niciodată pe aici, pe colinele astea, chiar n-am avut niciodată cursă. Frumos, dar numai că la noi era soare, aici e norat. Sper să nu găsim zăpadă mai sus încolo, căci am văzut eu un pic de la depărtare, să vedea un pic de zăpadă, dar acum vedem cum avem noroc. Ce e aici? Intermitent. Mai cunosc nici semafoarele. Hai cu tata, bălana. Și astăzi e vineri, încheiem săptămâna. La ora 6 am programare, sper să ajung cu bine, că e prima ședință și nu vreau să întârzii. Și sper să mă încadrez, să ajung la timp la programare. Mâine e sâmbătă, duminică, am văzut pe internet că ar fi destul de ok vremea, așa că tragem o tură cu scuterul așa mai lungă, că până acum n-am apucat. Am ieșit cu Izabela seara, un pic, a fost frig, am plecat o dimineață cu el la muncă, mi-am blestemat soarta, am zis că nu mai mă duc până nu se face dimineața 20 de grade, nu mai mă urc pe el dimineața. Mi-a îngățat și picioare, și gâtul, și fața, și toate alea. Bine, cei drept, și eu am plecat, că am dezmățat așa într-o gecuță mai subțire, asta care o am pe mine astăzi. Dar frig, încă e friguri. Și la curte acolo, ieri cât am nins în zona Ravenna, Forlice, Zena, partea aia acolo, a fost o vijelie așa de ne-a culcat florile la pământ. Dar doar atât, bine că n-a fost mari daune. La alții am văzut că la știri că le-a scos șpalierii de la vii din pământ prin zona Forli, pe acolo, Cesena, pe colinele alea, pe dealurile alea pe acolo. A fost mai rău, mai puternic. Ia să vedem pe unde mă bagă. Trebuie să urmez strada normală în sus. Ia uite ce coline frumoase pe aici.
Am zis că am început să fac o pasiune pentru colinele astea, să stau așa un pic pe dealuri. Castello di Serravalle, Zocca. Trebuie să facem dreapta aici. Bine că unde descarc acum am văzut că e zonă industrială, nu sunt coclauri din alea sperietoare, cine știe pe unde să mă bage. Gata, dragă, virez la dreapta. Vine ceva? Face dreapta. Mamă, uitați-vă și voi, nu-l lasă să se bage, uitați-vă și voi dacă l-ar lăsa. Băi, dar ești tâmpit, nu puteai să te oprești, bă, firar, bă, măliga. Doamne, băi, dar ce tâmpenii de oameni, dar a văzut că s-a băgat cu camionul, putea să se oprească, nu, a trebuit să treacă el, să stea ăla, să blocheze strada cu camionul. Ferească Dumnezeu ce tâmpenie de oameni, că altfel nu pot să-i numesc tâmpiți, ăștia sunt tâmpiți de-a binele. După ce termin aici de descărcat, mai am o altă descărcare și după care o încărcare, iar după amiază s-ar putea să mergem să încărcăm un container, dar nu știu exact destinația unde o să-l duc. Cred că undeva la munte, nu știu, asta pentru luni. O să-l încarc după amiază pentru luni, dacă am înțeles eu bine. O, ce frumoasă e zona pe aici, ce vile din astea frumoase, aranjate și curat, așa. Chiar îmi place aici. Îmi place sătucul ăsta foarte frumos. Bine, pustiu că n-ai market, nu ai școală, nu ai absolut nimic. Dar îmi place, colorat așa, curat, spălat, aranjat. Îmi place. Începe să lumineze ușor, ușor și aici în zona asta. Se pare că se duce la vale încolo spre sud toți norii, toată răutatea. Uite că am intrăm acum în Castelletto de Bologna. Și zice că mai am 450 de metri. Uite că au și Conad, supermarket. Am zis eu mai devreme acolo, un kilometru mai în spate, că nu au, dar au. Au de toate oamenii aici. Și zona industrială, au și restaurant, pizzerie, au tot ce le trebuie. Hai, tata, hai, ieși Conad. Ieși că trebuie să intru eu și nu avem loc amândoi. Hai că s-a oprit, te lasă, te lasă. Să trăiești, să îmbătrânești, să înflorești. Ia să vedem unde sunt, undeva pe dreapta. Uite aici, Metro Infisi. Uite și sticleții au ieșit la drumul mare. Am terminat descărcarea aici, dar de fapt n-am descărcat nimic. Vă spun imediat peripeția. Mamă, ce mascat era, ziceai că e mafie siciliană, milițianul ăsta. Deci, vin aici să descarc de pe un suport din ăsta de sticlă, care pun geamuri din astea termopan, sticla de termopan, cavalete le spune aici, plecând de acasă cu impresia că aici trebuie să descarc doar o singură sticlă, care era pe o cavaletă din asta care mergea într-un alt loc. Mi-a zis așa, vezi că acolo pe una din cavaletele respective o să găsești un geam la dimensiunea cu tare, care se descarcă la mână, îl descarcă cei de acolo la mână și după care te duci la a doua descărcare. Ajung aici, în coclaurile astea, și hai să căutăm geamul. Caut, mă uit după dimensiune cu angajatul de aici, de unde trebuia să descarc, nimic n-am găsit. Până la urmă, sun la cei de la fabrică unde s-au încărcat ferestrele și întreb: domne, geamul cu numărul cu tare care trebuia descărcat aici nu e. Păi stai puțin să ne gândim. Au făcut ei un calcul așa pe care cavaletă din asta a fost pus pe altă cavaletă care s-a descărcat în zona Alsenu, la altă fabricuță de producție din asta de termopan, la noi în zona acolo.
Adică vina șoferului de ieri că n-a știut să oprească o cavaletă din asta goală cu un singur geam, cu geamul care trebuia să vină aici la Castello de Serravalle, care nu era nici Castello di Serravalle, era Castelletto de Bologna. În fine. Așa că astăzi și ieri s-a lucrat numai cu curul, ca să-i spun așa pe românește. Ferească Dumnezeu. Deci am bătut de la autostradă, de la Valsamoggia și până aici la Castelletto, aproape 50 de kilometri dus întors pentru nimic, ca să descoperim că geamul nu-i. Gata, ies de aici din munte, mă duc către Calderara di Reno la următoarea descărcare. Sper aici să nu mai am nicio peripeție, nicio problemă. 5 hours later. Am făcut și a doua descărcare, în sfârșit cu succes. A fost totul în regulă, numai că da, aici trebuia să iau o cavaletă din asta, goală, și să încarc undeva la Reggio Emilia un geam. Numai că cavaletele care le aveau, bă, să intre minim, bă, mâncați, bă, nu mai disperați în dimineața asta. În spatele meu, ferească Dumnezeu, tot cu un camion. Deci, de aici trebuia să ridic câteva cavalete goale, pe care una din ele trebuia să pun un geam de la Reggio Emilia. Ăștia între timp n-au descărcat geamurile de pe cavalete, așa că n-am reușit să iau nicio cavaletă din asta de fier de la firma respectivă. Noroc că am găsit 2-3 cavalete de lemn de la altă firmă care le-a adus geamuri și au cerut permisiunea, dacă poate să iau una din aia de lemn, să utilizeze, să iau geamul ăsta de la Reggio Emilia, să-l duc înapoi la vetreria asta, fabrica asta de geamuri în zona de Piacenza, la noi acolo. O zi de vineri, ca și cum toate merg pe dos, ca să zic așa. A început și ploaia aici la Bologna. Mai devreme ziceam eu că se luminează, dar de unde? Din contră, începe ploaia. Mergem la Reggio Emilia să iau și geamul ăsta defect și după aia vedem ce se mai întâmplă după amiază. Sper să nu plouă prea tare, dar văd că către noi e senin, unde merg eu în direcția către noi, către Fiorenzola, către Piacenza, către zona noastră. Acolo văd că e senin. Asta înseamnă că e de bine! Deci am ajuns la încărcare aici, am luat geamul despre care vă vorbeam că e defect, să-l duc înapoi la fabrică. Și să te ferească Dumnezeu, când e 12:10 și au ieșit italienii de la pauză, ia uitați cum stă în spatele meu, lipit de mine, nu știe pe unde să mă depășească mai repede, să duc acasă să mănânci. Deci ăștia când iese la pauză, rupe asfaltul, nu altceva. Unul m-a depășit pe contrasens mai devreme, pe partea cealaltă de scoardă, a sărit în sus cu... Ferească Dumnezeu, așa ceva numai la ăștia există. Cât am circulat eu până toată Europa asta, așa nerăbdare, foarte agitați în trafic, agitați rău de tot. El trebuie să ducă acum la pauză, să mănânce, trebuie să tolonească vreo oră prin pat și vă dați seama, și drumul până acasă și înapoi. Și așa mai departe. Ia uite-l. Aoleu, e jale cu ei. Muncă, dar trebuie să mai și mâncăm. Am o Macedonia. Am trecut pe dietă. M-a băgat Izabela la dietă. Săraca în fiecare seară îmi pregătește câte o casoletă din asta așa cu Macedonia. Cu nectarine, cu căpșuni, banane, kiwi. Are fata mea grijă de mine să nu mă îngraș, mă ține la dietă. Și mi-o pregătește de seara și mi-o iau și o mănânc la prânz. Am ajuns la Alseno, unde am curcat colegul de ieri. Practic este șoferul care era pe această mașină. Colegul care are 73 de ani, este la pensie. Și ieri a lucrat el pe camionul ăsta, că eu a trebuit să lucrez pe albastru cu prelată. Și am fost la încărcat cavaletele astea cu sticle pe ele și el a încurcat de n-a dus unde trebuie sticla respectivă și acum am venit aici la Seno lângă noi, la 7 km, să iau geamul, ori îl duc înapoi în fabrică, ori îl duc la noi în depozit și să livrează altă dată. Acum vedem.
Dar deocamdată sunt în pauză ăștia de la fabricuța asta de aici. Până atunci îmi termin și eu Macedonia. S-a încălzit și afară. E un soare de belea, exact ce îmi place mie. Hai, Doamne, cu vara, că nu se mai poate. One eternity later. Gata, am adus și geamurile. Ăsta este geamul care le-a descărcat în firma greșită. E prima dată când văd geam cu jaluzele direct la interior, la jumătate, cu fire și se acționează electric. Iar ăsta e cel care a zis că e defect, dar nu e defect până la urmă. E doar că e murdar la interior și ăsta are jaluzele între sticle. Dici che non ce la fai? Ah, dai. Prova. Dai, prova. Dai, che viene, tiro. Sì, sì, tira. Piano, piano. Riprendilo di nuovo. Boh, fermalo. Perfetto. Ce l'abbiamo fatta. În sfârșit le-am lăsat cavaleta aia cu cele două sticle și am luat alta micuță pentru luni. Am legat-o cu două chingi, mă duc să iau actele și gata că e vineri astăzi. Am plecat și de aici și sper să nu mai intervină altceva, alte inconveniente, pentru că e vineri, e 3:30 și ora 6 am programare. Și știți că câteodată așa e ca și un făcut. Când vrei să nu întârzi, atunci întârzi și atunci se ivește câte o problemă, atunci apare câte ceva. Dar până la urmă, până la ora asta a fost totul ok, chiar dacă m-am dus eu degeaba până la prima descărcare, bineînțeles nu din vina mea, suntem în timp, în barem, sper să nu mai intervină ceva. Oricum, până ajung acasă să face aproape 4:30, mă refer la garaj. După care vedem ce mai pune în camion pentru luni și după aia să mă duc să-mi rezolv problema. Pentru că este o problemă foarte periculoasă pentru mine, foarte gravă. Nu știu cum o să trec peste, dar mi-am luat inima în dinți și trebuie, că n-am încotro. Ori cât ar fi de neplăcut, trebuie să fac. Pe aici, prin localitatea asta care trec acum, se numește Podenzano. Veneam cu Izabela, ce amintiri frumoase, că mă iau emoțiile așa când mă gândesc. Veneam cu Izabela măcar o dată pe lună, așa se întâmpla de a avea meci cu echipa din această localitate de volei. Săraca, de când s-a accidentat acum 2 ani de zile, a prins frică și nu vrea să mai facă. Chiar zilele trecute am întrebat-o: hai mă tati, nu vrei să te mai ducem înapoi la volei, să te mai înscriem, să continui? Nu mai vreau. De când a căzut atunci, a făcut întinderea aia urâtă de ligamente la gleznă, a prins frică și nu vrea să mai continue. Dar noi nu putem să o forțăm, că na, știți cum e, dacă ai frică, decât să faci un lucru cu frică, mai bine nu-l mai faci. Dar ce să mai, amintiri frumoase, de câte ori trec prin toate comunele astea pe unde veneam cu ea la meciuri, la volei, mi-amintesc așa, când veneam duminica, aproape duminică de duminică aveam meciuri prin diferite localități. Avea și activitate, aveam și noi, dar dacă așa a fost să se întâmple, să accidenteze sărăcuța, asta e. Hai că a dat Dumnezeu într-un final să termin. Este 5 fără un sfert, chiar cu o oră și un sfert înainte de programarea care o am. Nu s-a mai întâmplat nimic. Am descărcat, cum îi zice, cavaleta aia cu sticlele alea de termopan, jos aici la noi în depozit, și luni plec cu camionul gol. Încar tot aici la noi în zona industrială, într-o fabricuță pentru Bologna. Am luat mașinuța, fug repede acasă să fac un duș, că dacă am o oră marjă de eroare. De-aia mi-am și pus programarea mai târziu, că nu eram 100% că ajung, că știți cum e, se poate întâmpla orice. Îmi fac un duș, mă schimb și mergem la dentist! Că și așa mi-a strigat
de 4-5 ani de zile. Du-te, bă, țigane, și fă-ți dinții, nu sta de vorbă aici pe YouTube. A sosit momentul să mă duc să-mi repar problemele cu dantura. Și până acum nu m-am dus, nu neapărat din cauza banilor, dar acela este un motiv, așa, un procentaj de 30-40%, să zic așa, că ar fi motivul banii. Dar marele motiv este frica, fraților, că eu am o frică de injecții, mai ales în gingie, de-mi vine să mor. Dar acum mi-am luat inima în dinți și nu mai, gata, am zis, orice ar fi, oricât m-ar durea, mă duc, frate, și îmi fac dantura, că începe să se vadă din ce în ce mai urât. Ia uite ce bate soarele, am transpirat. Cald, 20 de grade sunt la ora asta, 5 fără 10. Așa că a sosit momentul, n-am mai fost la un dentist, știți că eu sunt sincer și vă spun adevărul, de 20 de ani de zile, de când eram în România. Și cum? Doar să scot, că de tratat mi-era frică rău de tot. Și cu scosul mă duceam în ultima fază, că nu puteam să mai rezist, că n-aveam încotro. Așa că mergem la dentist. Astăzi nu o să-mi fie frică, pentru că știu că nu-mi face mare lucru. O să-mi facă radiografia aia, filmul, cum se spune mai pe vechi. Și o să-mi facă preventivul, să vadă ce are de lucrat la mine. Așa că astăzi merg cu inima deschisă, așa, cu pieptul în față, țanțoș. Dați-vă la o parte că mă apropii. Acum intru. Să vedem ce veste îmi dă. Costuri și injecții. Că mi-e frică de mor. Aici intru la tortură, frate. Țineți pumnii strânși. Ce credeți? Am ieșit și am și aici preventivul, smiley. Nici nu mai vine să zâmbesc că câți bani trebuie să dau. Vă pun o poză să vedeți cum sunt dinții. Mari probleme exagerate nu am. Am pe ăștia doi care știți că sunt negri, îi știți voi din video. După care, 3 de fapt sunt. Unul cred că trebuie să-mi scoată și nervul, după care am una, 2 de scos și bineînțeles curățire dentară și așa mai departe. Să vă spun prețul, că mi-a făcut preventivul, mi-a făcut și radiografia, am zis că v-am pus aici. Să vă spun, nu vă spun acasă. Dar oricum mai am de așteptat, că săptămâna viitoare este Paștele italian. Săptămâna asta o are plină, Paștele, și după care m-au pus pe 9 aprilie. Deci dacă duminică e 5, luni 6, marți 7, miercuri 8, joi 9, pe joi. Seara la ora 6 am următoarea programare ca să se apuce de lucrarea mea. După aia pot să râd așa, cu o gură până la urechi. Am ajuns acasă și vreau să vă arăt un pic cât mă costă pe mine reparațiile capitale ce am de făcut la dantură. Și avem așa, curățirea dentară, 90 de euro. După care am un dinte care trebuie să-mi curețe canalul, adică nu trebuie, nu se știe dacă nervul e atins, iar dacă nervul e atins și va trebui scos afară, 250, vedeți la dintele 22 și iar la 22 încă 150, un perno în fibră, adică un miez, ca să zic așa, din fibră, care e ca un fel de întăritor care vine în locul la nerv. După care am 2 extrageri de măsele, 200 de euro, cam 2 rădăcini, 100 cu 100. Și reconstrucție la 22, ăsta care, dacă e să-i scoată nervul, 22, 25, 26 și 35. Și după care reconstrucție mai mică, mai minoră, să zicem așa, la 12 și 21, 280. La ăștia 4 sunt 600, adică 150 de euro de dinte. Și totalul este de 1570. Din 1570, dacă plătesc cash, dau 1250. Iar din 1250, dacă nervul mi este bun, scutesc 250 plus 150, adică 400, rămân undeva la 850 cu
toată lucrarea și aici sunt dinții mei la care au de lucru, aici sunt enumerați. Și bineînțeles rămân cu 2 găuri unde sunt extracțiile astea, la 26 și 45 cu 200, care o să-i fac cu timpul, mai târziu, nu știu, vedem cum o să decurgă lucrarea aici în față, că ce mă interesează cel mai tare sunt ăștia care se văd negri așa și mai sunt care se văd negri, dar pe interior nu se văd din față. Iar găurile care o să rămână o să le umplu eu altă dată sau când o să am chef sau când o să-mi fac curaj din nou. Acum în funcție și de bani și de curaj. Dragilor, ăsta a fost video, nu vă mai rețin. Vă mulțumesc că ați stat alături de mine până la final, până la dentist. Ne vedem în următorul vlog. Bineînțeles, programare joi pe 9/4 la ora 18. Să înceapă renovarea, ca să zic așa. Hai, ne vedem la următorul vlog. Ciao!